Fă din podelele curate ceva obișnuit cu Roomba de la iRobot. Apeși doar Clean și Roomba de la iRobot începe curățenia. Roomba folosește un sistem patentat numit Dirt Detect, care atacă murdăria în cele mai aglomerate zone ale casei tale. Cele două perii multisuprafață și puterea de aspirare mare prind și aspiră totul, de la praf la bucăți mari de murdărie. Murdăria din fiecare zi nu are nicio șansă. Tu și Roomba de la iRobot. Better together!